Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Compania municipală care se ocupă de parcări și care se cheamă Parking București. Ah, luat nu m-aș fi gândit. Un soi de scanere mobile. Așa. Pe care le-am montat pe mașini. Două deocamdată. Două în București. Băi, nu e de glumă, stai așa. Două. Așa. Și va putea identifica, zic ei, într-o secundă, la propriu, într-o secundă, v-am zis, fulgeră tot. Așa. Ce mașină e parcată fără plată într-un loc cu plată și amendă. Deci, ești cu mașina în București și trebuie să te oprești. Și nu oprești și tu, ca tot bucureșteanul, pe banda a treia, faci da. Pe avarii, nu știu ce, zici să parchezi legal. Și dacă nu plătești, te-a prins. Da, frate. Și prin spate vine drona. Zanga, știi? Este o mașină mică, nu știu ce, am văzut, sunt niște mașini mici, cred că Renault Zoe sau ceva, cu scannerul mobil, care trece așa, știi, și pac, scanează. Nu cred că funcționează, acum serios vorbim, nu cred că chiar într-o secundă. Dar ba de ce? Scanează nu, că se conectează pentru că trebuie internet. Să, pentru că trebuie să scaneze. Păi da, dar nu merge chiar într-o secundă. Îți scanează nu numărul, ți-l transformă în așa și ți-l bagă într-o bază așa. De date. Da, și după aceea trebuie să primească răspunsul. Mă îndoiesc că funcționează într-o secundă. Dar hai să zicem, funcționează în 10 secunde. Îți spun și de ce. Mm. Acum scannerele astea sunt umane. Da, dar și rămân. Un exemplu e pe marginea parcului Herăstrău, acolo în parcarea aia. Sunt scanere umane, da. Unde vin băieții cu aia și îți spun direct dacă ai plătit sau nu, nici nu discută. Deci există tehnologia asta. Există tehnologia și o să continue. Deci am spus că sunt două scanere mobile montate pe mașini, o să păstreze încă 16 echipaje de astea mobile cu scanner uman înăuntru. Înțeleg, două scanere umane. Un scanner care șofează și celălalt scanner care se uită. Și, înțelegi? Și ăștia o să trebuie să scaneze 28.000 de locuri de parcare în București. Nu le am. Ce face toată ziua, te învârți bzz, bzz. Înțelegi? Unde te învârți bzz, bzz, că în București e bzz, stop, bzz, stop, bzz, stop. Asta e. Și fotografiază mașinile parcate pe locuri desenate albastru. Uh-huh. Suntem cam vest. Locurile albastru, cu desenate albastru, sunt locuri cu plată, 5 lei pe oră. Și dacă ai parcat fără să plătești taxa de 5 lei pe oră, amendă. Se trimite cu fotografie, cu locul unde ai fost, cu data, cu toate datele respective și înțeleg că amenzile astea sunt, cu fotografiile respective, merg și în instanță. Adică constatarea contravenției stă în picioare în justiție, ca să fie contestări. Dar întrebarea mea este următoarea, apropo de scannerul care funcționează într-o secundă. Să presupunem că tu, om cinstit, cetățean cinstit, parchezi pe un loc albastru și scoți telefonul și te-a pus să plătești. Că se poate plăti prin SMS sau prin aplicație. Ok. Și cât stai tu să plătești, trece scannerul mobil prin spate. Tu n-ai apucat încă să plătești, că îți trebuie un minut. Da, se vede după aia, pe dovada aia, când îți vine dovada, îți vine fotografia, că am văzut-o data deja. Cu data și ora, da? Și tu și ce tu faci? După aia ai în sistem plată făcută două minute mai târziu. Poți să contești în instanță sau pe fechier la poliție. Dar nu vreau să mă duc în instanță, asta e problema. Ci mă duc în instanță, dar de câte ori crezi că o să iei situația asta? Dar tu ai oricum dovada că ai plătit un minut, două mai târziu. Mă, lasă că te văd eu. Asta e, știi, o cum să e, fi. Ca atunci când vin controlorii și ai taxat biletul instant, știi? Nu știu, dar ei te-au văzut. Parcă-l văd pe Luca peste vreo lună, două. Da, în crize. Cum fac eu rost de un avocat? Pentru că ce se întâmplă? Eu nu parchez în oraș. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.